Mereu la început de an ne stabilim anumite obiective, planuri, rezoluții și ne dorim să obținem cât mai multe, însă la câte dintre ele ajungem la final să punem bifa și să zicem că chiar le-am realizat? Despre asta discutăm astăzi cu specialistul Daniela Hariton, care este psiholog, psihoterapeut și coach. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Suntem la început de an și știți, eu o să recunosc că este și un obicei al meu să-mi fac mereu așa o listă. Cu anii am început să scurtez din listă, să pun mai puține lucruri acolo pentru ca să fie mai realizabile și să ajung chiar la ele. Vreau să ne spuneți cât este de sănătos acest lucru pentru sănătate, cât e de bine să-ți faci această listă. E ok sau nu neapărat? Dacă să abordăm anume din perspectiva sănătății, atunci este un obicei foarte benefic, pentru că odată trasate niște repere, tu urmează să iei niște decizii. Și odată deciziile luate, îți scad semnificativ gradul de anxietate și neliniște pe care îl trăiești în viața de zi cu zi. Da? Adică puteți să vă amintiți mai multe situații și să simțiți pe dinăuntru stările, cum era când erați pregătită de un anumit eveniment și cum era când ați fost luată prin surprindere. Aha, deci din punctul ăsta de vedere că ne facem niște așteptări și cumva asta contribuie la faptul că suntem mai pregătiți când lucrul ăsta se întâmplă. Da, da. Ok, dar am auzit și așa o teorie conform căreia e bine să fii, bine, nu e o teorie, e o părere a unor persoane că e bine să fii, uite, în moment, în prezent și să te focusezi pe ce se întâmplă acum. Și atunci când te gândești mereu la viitor, la viitor, la viitor, de fapt nu prea ești prezent în ceea ce se întâmplă. Cât e adevărat acest lucru? Foarte adevărat. De fapt, atunci când trasăm niște obiective, ar fi formulat așa, aplicativ, să proiectăm viitorul prin explorarea prezentului. Și cum facem asta la modul practic? Da, deci la modul practic ar fi să explorăm prin trasarea unei liste, cum ați spus și dumneavoastră la început de an, cu niște task-uri de făcut pe un termen careva. O să revenim despre termene, iar la modul practic ar fi să ne gândim la ce resurse dispunem în realitate la moment. Deci să reieșim din ceea ce avem disponibil. Și când mă refer la resurse, ne referim fie la calități interioare, de exemplu, de caracter, de personalitate, care ne-au ajutat până acum să atingem niște obiective. Deci vorbim despre perseverență, despre respectul de sine, despre cum te apreciezi tu pe sine și ce crezi că meriți în concordanță cu felul în care te apreciezi, despre capacitatea de a evalua situațiile de criză sau anumite pierderi, de exemplu, să poți să-ți asumi rezultatele acțiunilor tale, da? Și o capacitate foarte bună de planificare. Sau pot fi resursele sociale, prin oamenii dragi, de exemplu, care știm că de obicei în anumite situații pot să ne încurajeze și acest lucru să ne ajute să menținem motivația și perseverența. Iar când nu este posibil să avem persoane de încredere cu care putem face acest lucru, atunci apelăm la un îndrumător, un specialist, fie coach, fie psiholog, fie psihoterapeut, în dependență de scopul avut, da? De sănătate, de evoluție, de performanță, de oricare altul. Sau alte resurse pot fi cele de mediu. Deci, creierul nostru are o predispoziție să facă asocieri. Și prin asocieri noi formăm deprinderi. Noi suntem cumva robii deprinderilor noastre. Așa. Atunci când ne propunem să schimbăm ceva în viață, foarte ușor intervin deprinderile și ne pun piedici, ceea ce scade motivația, da? Și noi căutăm diferite scuze. Ok, nu o să încep de luni, o să încep de marți. Nu o să încep de 30 decembrie, o să încep de pe 2 ianuarie, de exemplu, da? Căutăm tot felul de scuze. De ce? Pentru că în deprinderi nouă ne este confortabil. De ce? Noi asta cunoaștem, da? Vorbeam despre siguranța planificării. Iată, la fel este și cu siguranța cunoașterii. Adică chiar dacă tu trăiești în ceva care ție conștient nu-ți priește, dar inconștient îți este confortabil cunoscut. Și tu, ca să introduci ceva nou în viața ta, presupune să introduci schimbare, iar schimbarea creează un careva disconfort psihic, pentru că te predispune la nevoia de a te adapta la ceva nou, iar tu când trebuie să te adaptezi la ceva nou, apare și o doză de frică față de ceva ce trebuie să pierzi din tine. Am înțeles. Deci ceva la ce trebuie să renunți, un fel de, hai să spunem, doliu psihologic care trebuie să-l faci.
trebuie să renunț la niște deprinderi, niște obiceiuri și atunci trebuie să intrăm deja cu întrebări concrete pentru a ajuta creierul psihicul să se stabilizeze și să ia mai ușor decizia schimbării. Dar cât de adevărat că, uite, aceste 21 de zile sau 3 săptămâni sunt necesare pentru a introduce un ritual sau un obicei nou? Adică după 21 de zile el cumva intră în uz și deja este natural. Acest 21 de zile este cumva mai mult un clișeu pentru că nouă ne place să operăm cu cifre concrete. Când este ceva concret, noi practic ne predispunem la un rezultat într-un termen delimitat. Și atunci, practic, noi numărăm zilele în calendar, tăindu-le, da, nu ne este mai ușor să monitorizăm cumva experiența și viitorul. De fapt, poate să fie și 2 săptămâni, poate să fie și o săptămână de obicei făcut zi la zi. Dacă să ne referim și din punctul sănătății mentale, adică când se întreabă despre simptome, se pune prima întrebare despre un simptom care a persistat timp de 2 săptămâni, zi la zi, fără excepție. Iată, putem să pornim la un termen de 2 săptămâni pentru stabilirea unui obicei deja, da? Dar oricum trebuie să fie anume constant, zi la zi, fără excepție, nu 21 de zile. Fiecare termen este individual, în dependență, să spunem, de un ritm individual al fiecăruia. Sunt persoane mai lente de felul lor, cărora trebuie mai mult timp. Sunt persoane cu un temperament așa mai înflăcărat, da, și poate să trebuiască și mai puțin timp. Pentru că prind repede cumva și depinde și de doza de informații de care dispunem, da? Pentru că dacă noi suntem informați în domeniul pe care vrem să-l abordăm, obiectivul, în care se află obiectivul, atunci îți trebuie puțin timp pentru că tu cunoști ce te așteaptă. Dacă este un obiectiv ce ține de circumstanțe necunoscute, atunci îți trebuie timp pentru informare, pentru că informarea scade doza de frică. Dar uite, dacă e să vorbim un pic despre aceste visual boards, da? Adică a apărut acum așa o tendință, din ce în ce mai des aud despre motivarea, adică dacă vrei să ajungi undeva, uite să-ți găsești fie un panou, ceva pe care îți aplici niște imagini. De exemplu, dacă visezi la o casă sau vrei să pleci într-o vacanță într-un loc anume, pui aceste poze undeva la vedere și ele te inspiră și te motivează. Cât de adevărat acest lucru? Parțial este foarte adevărat și util instrument, pentru că cea mai mare doză de informație noi o receptăm prin canalul vizual. Canalul vizual procesează cei mai mulți stimuli și respectiv în acest caz se spune despre visual board. Sau mood board se mai numesc în alte domenii de marketing sau harta dorințelor mai este spusă la fel. Da. Ca să fim mai specifici, putem să luăm în considerare, să spunem, stilul senzorial al persoanei. Noi, dacă o să fim foarte atenți cum comunică oamenii, o să observăm că sunt stiluri diferite. Unii oameni vorbesc în termeni vizuali, de exemplu. Descriu situațiile sau amintirile prin culori, obiecte pe care le-au văzut, de exemplu. Da? Unele persoane, când o să-și amintească ceva, pot să spună mai mult lucrurile pe care le-au auzit, de exemplu, că au auzit foșnetul mării sau copacii sau ceva de genul. Alte persoane poate să fie senzoriale, de exemplu, să spună că mie îmi plăcea așa era moale și puhavă, puloverașul sau păturică călduță, să mă încălzesc când e frig, da? Sau să beau un ceai călduț, senzorial, da? Așa. Ceea ce primim curios, prin sens. nu m-am gândit la chestia asta. Da. Și mai este și stilul digital, care sunt persoanele care mai mult spun analiză, pragmatism, vizualizare, da? Mai mult este în cap. Ăștia sunt strategi de obicei, da? Ăștia fac strategiile. Sunt bine implantați așa, cu picioarele pe pământ? Da, iată, asta este stilul digital. Și atunci, fiecare persoană, iată, în funcție de cum se percepe, dacă stă să se gândească un pic, își alege acel, hai să spunem, mood board sau plan în funcție de stilul său. Și atunci îl va suplini cu acei senzori care îi se potrivesc lui. Dacă este vizual mai mult, dacă să ne referim pe un exemplu concret, atunci da, vom face o hartă, vom pune acolo tot ceea ce vrem să obținem și vom pune cu maximum detalizări, de exemplu. Hai să spunem că vrem o mașină. Îi punem modelul din anul care e făcut, cu datele tehnice, culoarea, roțile, absolut tot. Cât mai detalizat posibil, pentru că așa va fi mai ușor de perceput pentru creier, va fi mai familiar și mai ușor de atins. Așa, ca să continuăm acest subiect, apropo, din curiozitatea dumneavoastră, v-ați făcut așa o listă de idei, planuri, rezoluții, scopuri pentru acest an? Vă faceți? Da, am început să fac acest exercițiu, această tehnică încă din vremea facultății, ca să fiu sigură că duc la bun sfârșit demersul pe care mi l-am pus în plan și să știți că ajută foarte mult. Și ajută foarte mult anume să-l faci foarte concret. Cum spuneați și la început, un plan pe termen lung, da, dacă îl facem. Și e bine să începem cu unul pe termen lung, iată, de exemplu, pe 10 ani. Da? Eu mi l-am făcut, da, pe 10 ani.
Și ca să fiu sigură că ajung în el, iată, putem să încercăm să-l divizăm, de exemplu, la 5 ani, da? Iată, pentru a ajunge la scopul de peste 10 ani, care vor fi obiectivele intermediare care mă vor ajuta în acest parcurs în 5 ani. Apoi să înjumătățim până la 2 și apoi până la 1 an. Și tot așa, cât mai aproape de noi, cât mai concret, începând la ziua de astăzi. Da, așa fac și eu. Văd ce pot face luna asta, uite, până, de exemplu, până la vară, ce pot face, până la finele anului, cam așa gândesc și eu în termenii ăștia. Acum aș vrea să trecem un pic la subiectul sănătății mentale, un subiect foarte important și deseori neglijat. În ce sens? Că noi foarte des ne concentrăm pe ce se întâmplă fizic cu organismul nostru. Uite, mă doare asta, merg la medic, dar mai puțin ne gândim la, de fapt, cum suntem noi, cât de bine suntem cu gândurile noastre, cu starea noastră. Și în special în timpurile astea în care mereu suntem în grabă, în fugă, toată lumea e în alergătură. Deci vreau să vedem, dumneavoastră, ca specialist, să ne spuneți cum găsim acest echilibru și cum putem să ne calmăm, să găsim această liniște și stare de bine. E bine să planificăm lucrurile pentru a ne asigura o doză de confort și de stabilitate, dar fără a ignora necesitățile noastre de bază. Deci, atunci când planificăm ceva, trebuie să ne întrebăm cum acest lucru va contribui la calitatea vieții noastre și cum vom putea măsura această calitate, da? Deci, cum vor observa schimbarea înspre bine noi, poate cei din jurul nostru, persoanele dragi, și noi în primul rând. Ca să ne stabilizăm aceste nevoi primare, vom porni de la principiile elementare, da? Adică primul să ne asigurăm un somn sănătos și acest somn sănătos, iată, somnolul ce recomandă să luăm în dependență de ciclurile de somn complete și știm că un ciclu este la o oră și jumătate complet, respectiv, iată, clar că somnul sănătos pentru fiecare este diferit, dar ca să ne simțim ok că ne trezim, atunci luăm un număr de cicluri de somn definite în media aritmetică, să spunem, o oră jumătate, 3, adică fie 6 ore, fie 7 jumătate, da, fie 9. Da, fie 9, da. Nu mai mult de 9. În general, somnul perfect ar fi așa între 7 ore jumătate și 9. Dacă vorbim despre mai puțin sau mai mult, atunci aici putem vorbi despre deja careva tulburări de somn și care arată o simptomatică ce poate dezvolta depresie, anxietate sau alte tulburări mentale. Dar sunt și persoane care se simt ok și cu 6 ore de somn. Da. Asta e curios. Eu, de exemplu, nu mi-ajung 6 ore, trebuie să dorm mai mult. Da, asta individual. E o chestie foarte individuală, nu? Da. Așa, și ce mai putem face pentru noi? Cu siguranță să continuăm să practicăm un mod de viață cât de cât activ, care ne se potrivește, dar să fie cel puțin o jumătate de oră de mișcare pe zi și nimeni nu spune imediat să mergi la sală să faci sport dacă nu-ți place lucrul ăsta. Cu siguranță activități sunt atât de variate încât putem să ne alegem ceva ce ne se potrivește, fie not, pilates, yoga. La urma urmei, banalul mers pe jos pentru a oxigena organismul și a ajuta creierul să gândească mai lucid. De asemenea, iată cum spuneam despre prezența în momentul actual, da? Aceste tehnici se numesc de mindfulness și pot fi ușor accesate prin tehnici de meditație ghidată, prin yoga, prin care noi ne focusăm pe ceea ce avem la moment și ne punem să observăm voluntar mediul ce ne înconjoară, de exemplu. Și o să observăm de fapt că noi poate trăim într-o casă pe care o cunoaștem, dar n-am observat detalii la anumite jucăriile de pe brad, de exemplu, sau de la un desen de pe, nu știu, fonul pereților sau ceva detalii într-un tablou. Adică e bine să ne concentrăm pe chestii foarte mici și să le observăm, să fim așa în moment, da? Da, iată, aceasta este și tehnica care în primul rând ajută atunci când survine un atac de panică la persoane, spre exemplu, un atac de anxietate, de neliniște profundă. În acel moment, persoanele intră foarte mult în corp și tind să maximizeze efectul stărilor interioare. Deci să anticipeze o careva catastrofe sau eșecuri, de exemplu. A început o tahicardie, o bătaie de inimă mai accelerată, gata, ei se tem de moarte și le se pare că ei sunt în careva pericol sau primejdie. Și de fapt atunci e momentul să te oprești, să spui că ok, cu adevărat, eu sunt acum în primejdie, în pericol, deci vine ceva înspre mine, nu știu, un leu sau ceva, da? Probabil nu. Atunci respirăm și vedem ce putem face în situația aceasta, da? Și atunci ieșim din corp, atunci e bine să observăm, iată, mediul înconjurător, să privim pe geamă, oamenii în ce sunt îmbrăcați, mașinile pe drum, oricare lucru. Un detaliu care ne atrage atenția. Iarăși spunând că ieșim din corp, să privim anume în sus mai bine, da? Mai este și chestia că oamenii foarte mult rezonează cu postura corpului. Dacă noi vom sta în poziție închisă, de embrion, de protecție, da? Ca un bebeluș, atunci creierul va simți în continuare
că este în pericol nu doar de la ceea ce a fost până la această poză, dar inclusiv și cu această poză favorizăm. Iar dacă vrem să avem rezultate mai bune, să depășim poate o situație de neliniște în fața la un discurs sau un examen, atunci să deschidem poziția, postura. Da, și creierul va percepe că noi nu suntem în primejdie, că totul este ok și atunci el poate să se relaxeze și să abordeze ce are de abordat. Foarte interesant. Eu acum am făcut legătura asta, mi-am dat seama din ce ați spus, că de fapt atunci, nu degeaba se spune că dacă vrei să emani încredere și să ai încredere, trebuie să ai așa o postură dreaptă a corpului. Foarte interesante sfaturi. Vreau să-mi spuneți un pic și despre legătura asta între pacient, client, om și psiholog. De fapt, la noi în țară, știți, cumva lumea se teme de... Adică când merge la psiholog, mereu are impresia asta că s-a întâmplat ceva. În țările dezvoltate, asta e o practică foarte obișnuită. Oamenii merg ocazional, la fel cum merg, nu știu, să-și facă un control medical, merg și la psiholog, unde ei își destăinuie toate gândurile. Și te vreau să ne spuneți cât de mult începe să prindă sau poate nu prinde încă chestia asta la noi. Oamenii se deschid mai mult, vin mai mulți oameni. Cum e? Care e situația? Cu siguranță, în ultimii 5 ani se văd îmbunătățiri în acest sens și persoanele care vin din afara țării aduc această relaxare cu privire la percepția psihologilor și a psihoterapeuților. Clar că ne-ar ajuta să avem un cadru legal în țară, care încă este în proces de lucru. Se lucrează asupra proiectului de lege de 3 ani de zile și încă tot așteptăm. Și asta ar aduce mai multă claritate, poate, în rândul cetățenilor din Republica Moldova. Pentru că, nefiind aceste filtre, probabil oamenii din acest motiv au mai multe suspiciuni cu privire la abordarea unui specialist, ca să nu fie cumva poate nespecialist sau nepotrivit. Oricum, este important să știm la cine ne ducem. Că e psiholog, atunci ne ducem cu întrebări mai superficiale, pentru că abordarea va fi una mai teoretică, mai de îndrumare, așa cumva, mai de consultanță. Dacă avem, de exemplu, simptome de sănătate, cum ar fi, presupunem că am avea depresie, vedem că avem careva stări de agitație foarte mare pe perioade mare de timp, pe care nu ne putem explica. Am dat analizele medicale, vedem că din punct de vedere medical probabil suntem sănătoși și totuși nu reușim să ne odihnim. Avem gânduri persistente de neliniște, vise urâte, tot felul de simptome. Atacuri de panică. Atacuri de panică, inclusiv sindromul ăsta de ardere emoțională, da, în care... Burning out. Da, nu te poți opri practic din a lucra, tu vrei să dormi și nu mai reușești deja pentru că gândurile nu se deconectează și simți că ai și crampe musculare, de exemplu. Și te duci la medic, dar crampele musculare au de fapt treabă cu psihologia în cazul ăsta de față, da? Dar doar după ce ai dat consultațiile medicale. Iată, aici mergi la un psihoterapeut, pentru că psihoterapeutul este abilitat să lucreze cu stările între sănătate și boală. Iar dacă, să spunem, cu sănătatea tot ok, și tu doar vrei să ajungi la o performanță, să-ți atingi niște obiective pe un termen oarecare și ai nevoie de un îndrumator experimentat care să-ți fie alături, la fel ca un antrenor personal, să spunem, la sală când mergi, da? Sunt persoane care la sală merg pe cont propriu, dar sunt care și au antrenor personal, la sală, la not și așa mai departe. Atunci îți iei un coach. Pentru că coachii de obicei ajută să atingi niște obiective pe cont propriu, fiind tu mai autonom, mai responsabil, mai asumat cumva, dar fără să-ți inducă ceva cu forța. Oamenii cred că te duci la psiholog să-ți dea rețeta gata. Nu. La psiholog te duci să fii cumva ghidat, îndrumat într-o direcție în care tu să te dezvolți, tu să crești emoțional, psihologic și tu să iei deciziile pentru viața ta, nu le va lua nimeni. De fapt, asta e. Până la urmă mergi acolo ca psihologul te ajută să-ți adresezi întrebările corecte și să vii și tu singur la aceste răspunsuri, corect? Asta e rolul. Vă mulțumesc tare mult pentru discuție, vă doresc un an frumos, plin de realizări și să aveți mult bine, multă sănătate, să vă înconjoare doar evenimente pozitive și oameni plăcuți. Vă mulțumesc mult, asemenea, și tuturor le doresc un an inspirat, productiv și să țină minte că anul este așa cum îl facem și îl dorim noi. Așa să fie, mulțumesc!